Auto, utilitare, clădiri sau spații comerciale, toate sunt de vânzare prin Direcția Județeană a Finanțelor Publice. Bunurile au ajuns în proprietatea statului după ce foștii deținători au uitat sau nu au mai vrut să își plătească dările. Finanțiștii au pus sechestru pe tot ce au putut pentru a suplimenta bugetul statului, iar acum urmează să vândă averea răuplatnicilor prin licitație. O Dacia Papuc, spre exemplu, poate fi cumpărată cu puțin peste 3.000 de lei, iar un camion cu 12.000 de lei. Același preț îl cer angajații DGFP și pentru o clădire de peste 200 de metri pătrați. În prezent, pe pagina noastră de internet sunt afișate licitațiile organizate în data de 30 iunie. În cadrul acestor licitații sunt scoase la vânzare clădiri și mijloace de transport. Finanțiștii sunt de părere că anul 2011 a fost unul destul de bun, având în vedere sumele atrase după vânzarea bunurilor la licitație. Asta cu toate că nu au strâns nici măcar 4 miliarde de lei vechi. Bunurile astfel sechestrate sunt evaluate de către instituții specializate selectate de instituția noastră. După evaluare se organizează licitații pentru vânzarea acestor bunuri și recuperarea datoriilor. De la începutul anului, din vânzarea la licitație a bunurilor sechestrate, s-a încasat suma de 383.443 de lei. S-au vândut în principal clădiri, terenuri, utilaje și mijloace de transport. Din păcate, prețurile la care se vând bunurile confiscate sunt mult prea mici față de valoarea reală a acestora, iar pretențiile reprezentanților Direcției Județene a Finanțelor Publice scad pe măsură ce se relicitează bunurile. Următoarea licitație este programată pentru data de 30 iunie.